binecredinciosul popor român de pretutindeni pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru armata țării, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru sfânt locașul acesta, pentru țara aceasta, pentru toate orașele și satele, și pentru cei ce cu credință viețuiesc întrânsele, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru bunăntocmirea văzduhului, pentru melciugarea rovelor pământului și pentru vremuri pașnice, Domnului să ne rugăm! Cei ce călătoresc pe uscat, pe ape și prin aer, pentru cei bolenavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm! Doamne, pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău! Preasfântă, curată, prea binecuvântată, amărita stăpâna noastră, Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și-n vecii vecilor. Hristos a înviat! Adevărat că a înviat! Hristos a înviat! Adevărat că a înviat! Hristos a înviat! Adevărat că a înviat! Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând. Și ceruri vorbinte, viață dorindu-le. Hristos a înviat din poare să ne luminăm. Paștile Domnului, Paștile, că din moarte la viață și de pe pământ la cer, Hristos Dumnezeu ne-a trecut pe noi. Cei cântăm cântare de miru.
Este stăpânirea și a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și porunea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți. Veniți să bem băutură nouă, nouă, din piatră stearpă, făcută cu minuni. Și din izvorul nestricăciunii, cel izvorând din mormântul lui Hristos, întru care ne înătărim. Hristosul via din morți, acum toate s-au umplut de lumină, și cerele și pământele și cele de Hristos a înviat.
Hristos a înviat. Hristos a înviat. Hristos a înviat. Și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în veci, vecilor. Dumnezeiască-n straje, Dumnezeu grăitorul.
să stea împreună cu noi și să arate pe Îngerul cel purtător de lumină, grăind cu mare glas, astăzi este mântuirea lumii, că înviat Hristos, ca cel tot puternic. Hristos a înviat din mort, moarte mărmătească ca cel ce a deschis pântecele fecioresc. Osta Hristos, iar ca om mirușel s-a chemat și fără prihană a fost paștile noastre. Acel ce n-a gustat în tinăciune și ca un Dumnezeu adevărat desăvârșit. Bun și iubitor de oameni Dumnezeu, ieși ție slavă, înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți, să ne sculăm dis de dimineață și în loc de mir, cântare să aducem Stăpânului și să vedem pe Hristos, soarele dreptății, tuturor viața răsărind. Hristos a înviat din morți, milostivirea ta cea nemăsurată văzând-o, ce-i ținuți legăturile iadului, spre lumină să-i Hristos a înviat. Cetele iubitoare, Hristos a înviat. Darnice,
s-a sfințit și s-a preaslăvit prea cinstitul și de mare cuvință numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Hristos al mia din mores, ogorâtă-te-ai într-o cele mai de jos ale pământului și-ai sfârmat încuietorile cele veșnice care țineau pe cei legați Hristoase. Și Iona din chid a înviat din mormânt. Hristos a înviat din mormânt, păzind pe cerțile întregi Hristoase Dumnezeule. Și Mântuitorul sufletelor noastre și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în veci vecilor. Deși te-ai pomorât în mormânt,
mai înainte de soare, care a apus oare când în mormânt, întâmpinatul au către dimineață căutându-l ca pe o zi, mironosițele femei și una către alta strigau, O, prietenilor, veniți să ungem cu miresme trupul cel de viață purtător și îngropat, trupul care a înviat pe Adam cel căzut, care zace în mormânt, să merge să ne sâguim ca și magii și să ne închinăm și să aducem mirul în loc de daruri, celui ce nu sunt scutece, ci în giugiu a fost înfășurat, și să plângem și să strigăm, O, Stăpâne, scoală-te, cel ce dai celor căzuți ridicare. Învierea lui Hristos, văzând să ne închinăm Sfântului Domnului Iisus. Unii acelui fără de păcat, rucii tale ne închinăm Hristoase. Și sfântă învierea ta o lăudăm și o slăvim. Că Tu ești Dumnezeul nostru, afară de Tine pe altul noștri. Toți credincioșii să ne închinăm Sfintei Învierii lui Hristos. Că iată a venit prin cruce bucurie la toată lumea. Totdeauna binecuvântăm răbdându-o pentru noi, cu moartea pe moarte a stricat. Înviind Iisus din precum a zis mai înainte, a dăruit nouă
S-a înviat din morți, cel ce-a izbăvit pe tineri din cuptor, făcându-se om, pătimește ca un moritor. Și prin patimă pe cel moritor, îl îmbracă în podoaba nestricăciunii. Celonul binecuvântat Dumnezeul părinților noștri și prea slăvit. Hristos a înviat din mor. Cool.